Mă bucur să ne reîntâlnim la o nouă ediție a Conexiunilor Spirituale, emisiunea în care aducem spiritualitatea cu picioarele pe pământ și, așa cum știți, ne întâlnim cu oameni valoroși din toate domeniile vieții. Astăzi abordăm o temă sensibilă și de mare interes. E vorba despre designul vestimentar, moda ca artă și mai ales psihologia vestimentației. Am plăcerea și bucuria să o am ca invitată la acest episod pe Călina Ghițulescu-Langa, designer de modă, doctor în arte vizuale, realizatoarea rubricii de modă de la Radio Cluj și autoarea blogului Diva și Divanul. Călina, îți mulțumesc că ai venit atât de departe de la Cluj pentru a filma acest episod cu noi. Și eu mulțumesc pentru invitație. Este un lucru important pentru mine să pot vorbi despre modă, pentru că este preocuparea mea de când eram tânără și așa că orice ocazie o consider binevenită și sunt recunoscătoare pentru această oportunitate pe care mi-ai oferit-o. Și eu trebuie să vă spun că sunt foarte recunoscătoare pentru că ținuța pe care o am este creație Călina Ghițulescu-Langa și este realizată manual, este unicat și sunt onorată să o port. Călina, cine se află dincolo de vocea plăcută care se aude la Radio Cluj la rubrica de modă? Cine este omul din spatele acelei voci? Omul din spate este un personaj, o persoană care din tinerețile ei a fost foarte fascinată de acest domeniu al modei. Am ezitat la momentul respectiv când trebuia să îmi aleg calea, am ezitat dacă să fac filologie sau să fac modă, spunând că dacă nu voi intra la design vestimentar, la modă, o să dau cu siguranță o singură dată și voi da pe urmă la filologie. Dar întâmplarea a fost că pe vremea când am dat eu examen, era înainte de 89, ca să situăm lucrurile acolo unde sunt. Din păcate, n-am putut să dau la design vestimentar pentru că absolut stupid, secția se afla la Seral. Ori tu, ca absolvent de design de liceu de zi, nu puteai să dai la o secție la Seral. Și așa că a trebuit să stau un an pe tușă și am dat în anul următor. Pe vremea când am făcut eu designul vestimentar, lucrurile erau mult mai, detaliate. Pentru că ai spus că sunt doctor în arte vizuale, nu există doctorat strict pe designul vestimentar, există doctorate pe un domeniu mult mai vast, cum sunt artele vizuale. Și tot așa, în anul 1 și 2, noi ne-am pregătit și am făcut de toate și abia din anul 3 a urmat să ne specializăm și ne-am specializat fiecare pe ce doream. Eu am ales moda și nu regret nicio clipă. Nici noi nu regretăm că ai ales-o. Da. Între timp, apropo de dorința mea undeva între filologie și design vestimentar, între timp am realizat că mi-ar plăcea cumva și să fac niște studii teoretice despre modă și stând acasă, fetița mea era mică la vremea respectivă, m-am apucat să citesc, să intru, pe urmă a venit internetul, informația era deja din ce în ce mai vastă și așa că încet, pe lângă activitatea de creație, am început să o dublez cu o activitate teoretică. Și lucrul acesta cumva, deci ele au condus firesc să fiu cooptată la un moment dat, în 2018, de către Radio Cluj, cu care aveam diverse colaborări, să spun așa, episodice. M-au chemat, adică m-au întrebat dacă nu doresc să fac o rubrică scurtă în fiecare săptămână în care personajul principal să fie moda. Păi când ți se oferă așa ceva, cum să spui nu? Era exact zona în care doream cumva să... Mi-am dat seama mai târziu și că pot verbaliza ușor, ceea ce nu se poate spune despre orice artist și eu spun fără niciun fel de aroganță. Deci există artiști foarte buni, designer de modă foarte buni, care nu au abilitatea să verbalizeze facil. Și atunci, cumva, treaba asta s-a așezat peste... Am descoperit că, uite, aș putea să vorbesc ușor, îmi vine, pot fraza coerent, pot să spun, să dau o informație coerentă. S-a așezat cumva peste această preocupare strictă pentru vestimentație și creația de modă. Și așa că, iată că din 2018 până în prezent, activez la Radio Cluj cu această mică rubrică de modă,
Este o treabă foarte grea pentru că tu practic am început de la 3 minute și am ajuns la 4 minute. În 4 minute tu trebuie să spui ceva esențial. Adică trebuie să fie un mesaj foarte concentrat. În schimb, mesajul mai diluat îl găsește lumea dacă vrea pe blog. Blogul s-a născut în 2008. Era tot așa o zonă în care era atunci foarte dinamizată blogosfera. Era ideea că să ai blog și așa. Și eu vând timp liber mai mult în vremea respectivă, deși acum dacă stau să mă gândesc în 2008 am intrat la doctorat. Nu știu, m-a fascinat treaba asta cumva și ele au mers mână în mână și tot timpul deci dacă mă plictisesc de partea teoretică, mă mut pe creație. Dacă mă plictisesc de creație sau mă enervează un client sau așa, mă mut pe partea de teorie. Deci e o zonă în care pot foarte ușor să schimb și să nu intru într-un fel de rutină care m-ar obosi. Există mai multe denumiri pentru publicul larg, pentru o persoană care se ocupă de haine frumoase, să spunem. Eu personal am auzit termenii designer de modă, stilist, creator de modă, dar să fiu sinceră, nu știu dacă sunt unul sau același lucru și cred că și marele public nu acolo este lucru. Și atunci mi-ar prinde bine să ne explici diferența. Deci, în ziua de astăzi, noțiunea de creator de modă nu o mai prea putem folosi. Creatori de modă sunt cei care au lăsat o urmă pregnantă în istoria modei, cum era Coco Chanel, cum a fost Yves Saint Laurent. Deci ei la un moment dat au făcut ceva ce nu se mai făcuse până la momentul respectiv. De la noi din țară, apropo de creator, poți să spui despre Doina Levința că este un creator de modă și despre o sumă de alți creatori poți să spui că sunt designer. Deci, practic, designerul a intrat, să zic, pe rol în momentul când am intrat în zona de ready to wear, de pret-a-porter, pentru că la momentul respectiv practic, creatorul de modă este acea persoană care deținea o casă de modă celebră, cum a fost Balenciaga, cum au fost nenumărați, dar în momentul când treaba s-a mutat, accentul s-a mutat de pe zona de couture, pe zona de pret-a-porter, cel care a preluat rolul creatorului de modă a devenit designerul de modă. Și atunci, cum vedem și acum la multe dintre brandurile actuale, designerul de modă face un fel de, pot să zic, traseism de aproape, că ei sunt mutați în funcție de cifrele de afaceri ale brandurilor. Și aceia nu mai sunt creatori de modă, ei sunt designer de modă. Că le place, că nu le place, asta este. Stilistul este cu totul altceva. Deci stilistul este cel care preia creații de modă ale diferitelor branduri și le compune într-o anumită ținută. De exemplu, să spunem, în cazul nostru, noi am venit astăzi să facem filmarea și am avut un stilist care ne-a stilizat, dau un exemplu ca să se înțeleagă. Deci stilistul este cel care compune niște itemuri existente, care pot să fie de ale diferitelor branduri în cadrul unei singure ținute, unei singure sau mai multe, depinde de care să fie adaptată persoanei respective. Exact. Ocazie. Da, și ține cont de particularitățile și de stilul de viață a persoanei respective. Ăsta este stilistul. La Paris lucrurile sunt mult mai clare, pentru că acolo școlile de modă, din start, tu trebuie să optezi pentru fie stilist, fie designer de modă. Deci la noi poți să termini, să zic, orice specializare de design vestimentar, dar nu ai de unde să știi decât după ce termini care parte ți se potrivește, pentru că și asta e o treabă și acolo trebuie să existe o formă de talent. Unii sunt foarte buni stiliști, alții pot să fie foarte buni designer. Deci acestea sunt, să zic, diferențele între cele trei denumiri prin care lumea înțelege cumva o aceeași persoană. Nu. Acum că ne-am lămurit, haideți să aflăm și care sunt ingredientele unei creații vestimentare originale și de foarte bună calitate. Eu, în primul rând, aș spune clar și răspicat că textura, materialul este
practic fără un material de bună calitate, un material care să cadă bine, un material care să se plieze pe conceptul tău, nu există o creație vestimentară reușită. Așa stând treaba, pot să exemplific, din păcate nu putem exemplifica vizual, dar noi să punem niște fotografii. Da, voi le puneți, să sperăm că la așa, da. Există foarte multe, să spun, linii, croiuri, arhitecturi vestimentare care amplasate pe un material prost nu vor face un serviciu de imagine respectivei piese. Deci, prima dată, eu aș spune clar că materialitatea, din ce este creată ținuta. Pe urmă, în general, noi aflându-ne în zona balcanică, româncele au această apetență, să spun, pentru o zonă foarte încărcată vestimentar. Dictonul acela cu less is more la noi nu prea funcționează. Deci nu se știe de unde încep și unde se opresc. Sigur, acum, la ora actuală, deja publicul deține informația, cum să spun, mult mai bine decât era în tinerețile mele, să spun, când nu știai și apucai tot ce-ți venea din exterior, ca și cum ar fi trendy sau în vogă. La ora actuală informația există și nu spun, deci să ne înțelegem foarte clar, există oameni care știu să se îmbrace foarte bine, dar noi facem referire la media populației, pentru că tu în momentul când ești pe stradă, tu vezi cum se îmbracă lumea per general, nu stai să ochești o persoană într-o mare, să zic, de 30 de persoane. Și per total, peisajul străzii din România nu este unul foarte pozitiv vizual, ca să spun așa. Și atunci, de ce ar trebui să facem? Să folosim mai puține, nu mai puține accesorii. Cred că, de fapt, alchimia unui produs reușit de modă este să știi să folosești lucruri esențiale care să pună în valoare persoana pentru care optează pentru un anume tip de ținută, ceea ce, de exemplu, vestimentația de serie nu o face, și să ți se potrivească. Este o ecuație destul de grea de prizat așa, când stai să te gândești. Trebuie să ții cont, de exemplu, dacă mergi la un eveniment, trebuie să ții cont de locație, de ora la care se desfășoară evenimentul, pentru că există niște vestimentații totuși, chiar dacă cică au dispărut toate codurile vestimentare, nu poți să te duci într-o ținută de gală să mergi la servici. Eu exagerez. Să nu poți să te duci într-o pijama pe stradă. Deci încerc să creez imagini foarte puternice vizual ca să se înțeleagă, de fapt, să nu par ridicol. Deci există ora, există locația, există un stil al tău de viață ca persoană. Apropo de stiliști, stilistul până la urmă asta trebuie să facă, să identifice stilul de viață a persoanei respective. Dacă este o persoană dinamică, dacă este o persoană sedentară, ce fel de job are, altfel se va îmbrăca o femeie care merge într-un cadru oficial, de exemplu o bancă, altfel se va îmbrăca o actriță. Și atunci toate acești parametri fluctuează foarte mult, până la urmă în funcție de stil, da, și de persoană. Deci trebuie să poți armoniza o grămadă de constrângeri până la urmă. Da, exact. Exact. Și dar baza, să spunem, este în primul rând calitatea. Eu spun că pentru o creație, indiferent ce fel de creație, că vorbim de creația de serie, că vorbim despre creația couture, că vorbim de creația sur mesure, indiferent, materialul este foarte important. Pentru că el dă, cum să spun, plăcutul, inclusiv senzația de a tu știe, eu fiind tau, să-ți placă cum o simți pe piele, textura. Treaba asta te conduce și la, poți să fii foarte înțepat, să nu-ți placă, să nu știi ce ai când îmbraci o anumită haină, că te enervează, poate că croiul e minunat, dar te deranjează, te zgârie, nu-ți place. E o poveste întreagă. Cum se naște o ținută vestimentară? Creezi pentru o persoană, creezi un concept. Care sunt etapele prin care trece de la concepție până la realitate
o ținută vestimentară. Acum, în cazul meu, eu lucrând foarte mult cu oamenii, deci așa 1 la 1, țin cont ca un stilist, mai întâi, fac un fel de prospectare de, să zic, de om sau de persoană și dacă îl văd pentru prima oară, încep să pun întrebări. Pentru că un fel de profiling, nu? Exact, dar nu ai cum altfel. Pentru că îți intră un om pe ușă prima dată și tu îl vezi, într-adevăr, îl înregistrezi din punct de vedere vizual. Arată așa și așa, are așa și așa, te gândești ce i s-ar potrivi, dar până nu-și deschide gura să-ți dea niște informații, pentru că se poate ajunge la lucruri care să nu-i convină, să nu-i placă. Sunt unii care sunt timizi, femei mă refer, sunt timide, nici măcar nu spun. Și te trezești că tu ai terminat produsul, deci știu caz concret, nu mie mi s-a întâmplat, a nimerit la ceva designer și a făcut ceva care nu îi se potrivea și ea n-a îndrăznit să zică nimic în toate cele 3 întâlniri. Deci, în primul rând, pornesc de la a afla cât mai multe informații și pe urmă, cum am făcut și anul trecut când ți-am creat ție ținuta cu care ești acum, ți-am făcut un fel de mood board. Mood board-ul este o planșă de atmosferă care preia informațiile pe care tu mi le-ai dat într-o ședință teoretică și încerc vizual să compun niște lucruri în așa fel încât omul să vadă ceva concret și să spună suntem în zona care trebuie, îmi place sau nu-mi place. Ei, și de aici, eu întotdeauna, mai nou, când eram tânără, desenam. Dar acum mă duc direct la texturi. Mă duc direct la texturi și aleg prima dată texturile și pe urmă încep să desenez. Asta în cazul în care facem ținute sur mesure sau custom made. În momentul când concep o colecție, acolo am libertate deplină. Deci acolo am un concept și atunci fac documentare pe conceptul respectiv, tot așa se ajunge la un mood board, planșă de atmosferă, planșă de culoare. Dau un exemplu, acum am în lucru niște mătesuri naturale superbe, voi face o colecție, o să ajungem probabil și la punctul respectiv, pe care o voi prezenta la vară și mi-am propus, deci din start am pornit că vreau să fie niște piese foarte simple, pe linii geometrice, necroite, care să fie foarte ușor de purtat vara. Atunci tu din start ai deja ceva în minte și pe urmă, pe măsură ce înaintezi, nu faci decât să adaugi pe acea schiță, acel concept inițial sau să scoți după caz. Da, multă muncă. Da, într-adevăr. Și mă bucur că m-ai întrebat, pentru că foarte multă lume pune... Pare ceva foarte ușor să faci design vestimentar. Adică faci și tu acolo, faci o țoală, pui o danteluță, pui ceva și gata, apare... Nu. Creația de modă e mult mai grea decât își imaginează lumea. Dacă o faci profesionist. Și cred că presupune și o foarte bună cunoaștere a corpului uman, pentru că nu știu, eu știu din zona mea de profiling, să spun, și de fizionomie, așa cum pe față sunt o grămadă de asimetrii și fiecare față are elemente unice și corpul nostru are elemente unice, și atunci exact. ținuta trebuie să caute să mascheze ce nu este ok și să... Există și zona de veșmânt corector, adică există, cum există și la make-up, că tocmai venim de la make, există această zonă de veșmânt corector care îți pune în evidență ceea ce ai frumos și maschează eventualele defecte și ca un fapt divers, nicio persoană nu este simetrică din punct de vedere corporal. Deși în teorie tu îi vezi, ei par egali, dar în momentul când faci genul ăsta de vestimentație, să zic custom made, și creezi mulaje după diferitele conformații, atunci îți dai seama când desfaci hârtia aia de mătase că de fapt nu există simetrie. Când tu le pui parte peste parte, ele nu coincid. Și atunci spui, băi, părea simetric. Da, dar nu este. Și cele mai multe dintre cazuri sunt așa. Și presupun că și tușele finale, respectiv accesoriile, contează. Nu? Da, asta merge, Corina, în cazul în care persoana respectivă este foarte deschisă și acceptă din partea ta și zona de styling, pentru că tu, în mod normal, fiind designer, făcând deja creație vestimentară, tu poți să îi sugerezi ce merge și ce nu merge, dar sunt care nu te ascultă și fac de capul lor și atunci tu nu poți, efectiv, poți să iei calul să-l duci la apă, dar nu poți să-l faci să bea.
Deci există situații și situații. În cazul unei colecții de modă, sigur, lucrurile se simplifică pentru că produsele sunt gata, executate și lumea vine, dacă le place, cumpără, dacă nu. E mai simplu, mult mai simplu e. Cum ne influențează hainele pe care le purtăm și cum ne influențează pe cei din jurul nostru? Există această influență? Eu zic că da, este. Absolut. Dar cum ne influențează pe noi hainele pe care le purtăm și ce influențau? Eu pot să vorbesc doar în numele meu și eventual în numele câtorva persoane cu care mă întâlnesc regulat și pentru care creez ținute. Te influențează în bine, în general, dacă ai ceva nou, dacă textura este o textură plăcută, dacă piesa ți se pare că te pune în valoare. Aici aș da exemplu, am creat la un moment dat, cu ani în urmă, o rochie, materialul era foarte frumos, era de foarte bună calitate, acum nu mai găsești așa ceva, un fel de cașmir de lână, un fel de imprimeu de ăsta exotic, pe nuanțe de verde, roșu și roz, superb era materialul, rochia era superbă, ei venea perfect rochia și cu toate acestea, la un moment dat am întrebat-o, nu te-am văzut purtând, nu mă pot împrieteni cu ea. Și mie mi-a plăcut foarte mult cum a frazat, deci cum a spus, nu mă pot împrieteni cu ea, era clar că ceva din piesa respectivă, deși era lucrasem în tandem, era clar că ceva nu îi se părea că îi vine ei bine. Din punct de vedere personal, eu zic că îți influențează starea de bine, te face să te simți fericit sau nefericit. Există o întreagă teorie a culorilor, în funcție de ce culori adopți în vestimentație, ele pot să-ți modeleze sau să-ți strice starea respectivă. Eu aș opina clar că într-o zi de ploaie sau de frig tu nu te îmbraci în negru, deși... Dar considerentele pentru care mă îmbrac eu în negru sunt altele. Și mai ales influență în exterior, absolut. Pentru că fără să vrem, noi judecăm oamenii după imaginea pe care ne-o prezintă. Inevitabil. Haina nu face pe om sau îl face pe om, dar eu zic că îl face, pentru că nu ai cum. Ține de acea prezență scurtă pe care o ai și automat mintea noastră începe să judece. Păi uite cum s-a îmbrăcat, păi de ce arată așa, păi putea să-și pună un sacou, că uite e un eveniment de gală. Atunci influențează foarte mult impresia din jur, pentru că din păcate sau, nu știu, din fericire trăim într-o lume a imaginii. Prima dată apare imaginea despre tine și tu trebuie să știi cum să o gestionezi și ce am observat. Oamenii nu stau să se gândească sau nu analizează foarte mult în momentul când merg într-un cadru, să zic, festiv, îmi pun rochia respectivă că așa, dar nu stai să te uiți, nu te uiți cu niște ochi critici la tine, ești așa. Și pe urmă apare o imagine, aș putea să zic, nu avem noi timpul necesar să-ți dau nenumărate exemple, apare o imagine cu tine pe ceva site și te simți ofensat. Apropo de blog, pentru că eu la un moment dat am scris un articol care în Cluj, la momentul respectiv, a făcut o senzație extraordinară, că uite cum am îndrăznit eu să înfierez doamnele Clujului că se îmbracă prost, pe dacă se îmbracă prost. Nu-s eu de vină, uitați-vă cum se propagă imaginea despre voi în exterior. Și atunci mi-am dat eu seama, eu teoretizând foarte mult pe marginea modei, că există această imagine în mișcare, dinamică, și există imaginea statică. Omul până este, cum suntem și noi acum, suntem dinamici, ne mișcăm, pe video ești dinamic. În momentul când vor apărea niște poze statice cu noi, niște imagini statice, atunci o să avem măsura deplină dacă ne-am îmbrăcat sau nu reușit, dacă ne vine bine haina și așa mai departe. Pentru că în momentul când imaginea se oprește, tu te vezi exact așa cum ești. Acum, că îți place sau nu-ți place, sigur, depinde și de fotograf. Am uitat să precizez un aspect. Da, dar are un efect corector. Are un efect corector. Te observi și vezi ce poți să faci mai bine data viitoare, nu? Exact. Și sigur, este o influență, adică mie, de exemplu, îmi influențează starea, am momente când nu am chef să mă îmbrac, te trezești dimineața și
e urât, ai multe de făcut, ce fac? Îmi iau blugii pe mine și un tricou sau un t-shirt și am terminat. Dar cumva ține de... efectiv cum te duci la fitness, știi? Un fel de exercițiu de ăsta pe care eu zic că e necesar să-l facă, eu mă refer acum la femei, deși și bărbații ar trebui. Trebuie să te forțezi să te îmbraci frumos, pentru că treaba asta îți influențează starea pe ziua respectivă, chiar dacă nu-ți vine. Și tot așa o să dau un exemplu, am o prietenă foarte bună la New York și am ajuns la un moment dat acolo, era în sfârșit, început, așa, o vreme foarte ciudată, în mai, când te aștepta să fie cald, eu eram cu ceva blugi și, bineînțeles, cu un hanorac de ăsta mare și ne pregăteam să plecăm, să ne ducem pe Fifth Avenue. Și se uită așa la mine, mă scanează de sus până jos, întotdeauna am să dau exemplul ăsta și zice, Toșa, băi, să vii pe Fifth Avenue. Zice, cu blugii ăsta, mom's mother și cu tricoul ăsta, zic, mă, mi-e frig. Și zice, Ana, zice, femeile în New York, pe Fifth Avenue, nu se îmbracă așa. Și m-a pus să-mi desfac bagajul și mi-a ales ea ținutele, asta. Și într-adevăr, în momentul când m-am forțat să îmbrac ceva frumos, cumva mi s-a schimbat și starea și de fapt era o celebrare a faptului că eu ajunsesem pentru prima oară la New York și eram pe Fifth Avenue. Adică așa cred că ar funcționa lucrurile corect. Poate un designer de modă să creeze pentru oricine și pentru orice ocazie? Da. Bun, există, aici ar trebui să fac o precizare. Există designer specializat, adică există sectoare în creația de modă specializate. Există designer care sunt specializați pe gală, pe vestimentație de zi, pe casual, deci există o sumedenie de direcții pe care poți merge, dar în mod normal, dacă tu ai pregătirea potrivită și ești serios, în mod normal ai putea să creezi, sigur că da. Pentru că procesul de creație, indiferent pentru care dintre aceste sectoare, indiferent cărui sector este destinat, este același. Da, pentru oricine poate crea un creator de modă, un designer, poate crea și pentru oricine. Eu zic că da. Sau e importantă și legătura aceea cu omul pentru care tu te referi din punct de vedere sufletesc sau cum? Da, sau dacă există chimia. Pentru orice siluetă, pentru orice tip de personalitate. Nu cred, Corina, că pot să o pun în termeni generali, pentru că pot să vorbesc doar din perspectiva mea. Eu, fiind obișnuită să lucrez cu oameni de diferite tipologii, de diferite proporții, exact cum spuneam, 1 la 1, eu pot. Nu știu alții. Sunt care, de exemplu, nu suportă ideea de a fi... Deci, le place acest proces să fie oarecum intermediat. Aici intră vestimentația de serie. De exemplu, tu poți să faci o colecție pentru segmentul de vârstă 50-65, dar nu vrei să ai de-a face strict cu persoanele. Și atunci faci o colecție după mintea ta, care, în fapt real, s-ar putea să nu se potrivească cu ceea ce își doresc femeile din acest segment de vârstă. Deci, vestimentația de serie cumva intermediază un proces pe eu eu l-am cu tine 1 la 1, dar nu sunt numai eu, că sunt mai mulți care fac treaba asta. Deci aici ne-am referit undeva la zona de couture care era în vremurile de glorie ale Parisului. Și cumva există un trend al unei producții mai de nișă, mai personalizate. Deci cam acolo suntem. Multă lume renunță. Nu vor să fie la fel. Deci deja se merge pe un tip de individualizare sau dacă nu mergi pe un tip de individualizare strict prin produsul vestimentar, mergi printr-un tip de individualizare prin stilizare. Deci combinând, ce-ți spuneam, multe itemuri ale mai multor designer. De unde te inspiri pentru creațiile tale? Pentru că știu că ai foarte, foarte multe preocupări, știu că iubești astrologia, folclorul ți este la îndemână, stai foarte bine și cu relația ta cu literatura, adică sunt foarte multe domenii cu care tu cochetezi
Și eu n-am văzut elemente de acolo și în creațiile tale, dar de unde vine inspirația? Din diverse surse, din diverse izvoare, din diverse lecturi. Poate să-mi vină o idee în timp ce citesc ceva. La un moment dat făceam research îmi plăcea foarte mult, eram fascinată, apropo de zona asta folclorică, eram fascinată de costumul rusesc folcloric și am făcut un research pe zona respectivă și de la acel costum și tot căutând am ajuns să dezvolt un proiect foarte slow fashion, care așa se și cheamă Ethno Queen și care pune în valoare exact tipologia de acestui filon folcloric, dar translatat cumva într-o vestimentație și teatrală oarecum, pentru că sigur se vede și din imagini. Ele nu oricine poate să poarte așa ceva, deci este undeva. Eu m-aș numi pe mine, fără să sună egoist sau să trag vorba aia pe turta pe spuza mea, m-aș numi mai degrabă în zona de artist, nu neapărat de designer sau de creator, de o operă de artă, da, vivantă, ca să zic așa, pentru că mie nu mi-a plăcut niciodată creația vestimentară de serie, deci nu m-am putut duce acolo. Am colegi care lucrează foarte bine. Deci cumva fiecare a identificat de tânăr zona în care îi place să se ducă și atunci inspirația mea poate veni de la un cuvânt. În cazul acesta a venit de la costumul rusesc și de acolo dezvolt o colecție întreagă. În momentul când intri și faci dezvoltare de concept, că așa se cheamă în termenii noștri, atunci intri pe tot, pe zonă de tehnică, pe zonă de broderie, pe zonă de textură, pe zonă de manipulare textilă. Deci sectorul este extrem de vast și extrem de complex. Dacă te duci pe o zonă de manualitate cum merg eu, N-am adus crăvățica respectivă cu simboluri astrologice, deci acolo... Dar puteți vedea, pentru că noi apare linkurile și către... Da, în momentul respectiv m-am gândit, nu mi-ar plăcea să fie motive populare, dar aș vrea să fie niște motive care pe mine, de exemplu, mă încântă, pentru că țin de zona asta ezoterică și am topit efectiv întâi în desen, deci am început să schițez iconografia respectivă din zodiac și atât m-am jucat cu ele prin desen până a rezultat ceea ce se vede în carota respectivă brodată. Deci cumva un designer autentic mixează diferite influențe într-o creație și voi nu o să mai citiți la final, nu o să știți de unde a plecat. Până la urmă asta înseamnă reinterpretare, o reinterpretare, un mixaj, o topire, alchimizare. O alchimizare, da. Mm-hmm. Hai să vorbim puțin și despre blogul tău. Da. Ce rol are blogul tău? Pentru că este deosebit în peisajul blogurilor. M-am uitat un pic așa pe diverse alte bloguri. Da, este pentru educare cumva. Eu așa l-am gândit. Voiam cumva, pentru că eram atât de îndrăgostită și citind foarte mult despre viețile designerilor, despre evenimente care au făcut istorie în istoria modei până la urmă, cumva voiam să știe și alții, adică să-i fac părtaș despre lucrurile care nu se știu, cum nu știm foarte multe din foarte multe domenii. Nu știm neapărat despre biologie, dau și eu exemple acum, și nici despre modă nu se știe și din nefericire moda a suferit și suferă în continuare asimilarea ei cu ceva extrem de facil, care ține de aparență, care ține de femei, pentru că în general toate lucrurile care au această conotație feminină într-o societate de tip paternalist, judecă lucrurile, cum să spun, foarte tranșant. Moda ține de zona de femei. Bărbații care creează, creatorii bărbați care creează modă înseamnă că sunt homosexuali. Există niște etichete pe care lumea le pune foarte ușor și atunci... Dar cred că etichetele astea sunt pentru că dacă stăm să ne gândim și în zona de bucătărie și în zona de machiaj și în zona de hairstyling și în zona de bijuterie. De ce un bărbat nu poate să facă? De ce? Sunt chiar bărbați care de multe ori creează
superb, adică chiar și mari creatori de modă sunt persoane bărbați, da, acum sigur, exceptând-o pe Schiaparelli, pe Coco Chanel, sunt. Deci cumva lucrurile sunt împărțite și atunci, pentru că lumea nu știe ce se află în spate, am simțit nevoia să devoalez, să mai zic, mă încântă când găsesc lucruri interesante, vreau să... Uite, măi, ce s-a întâmplat în 1973, voi știați de bătălia de la Versailles când s-au confruntat americanii cu francezii și au câștigat americanii pentru că propuneau un tip de design cu care Europa nu era obișnuită. Deci lucruri de genul acesta. Și da, într-adevăr, cumva am fost încântată că am primit feedback pozitiv și toată lumea mă împinge de la spate. Scrie, uite ce interesant. Și atunci cumva am avut și perioade când am scris, am avut perioade când ești moody, așa, nu tot timpul ești în dispoziție, nu tot timpul simți nevoia să scrii. Am scris și rubrici în care criticam, am fost amenințată, am primit amenințări, că le-am ponegrit pe doamnele, să zic, mari ale Clujului. Deci am trecut prin tot palierul de stări și de emoții. Dar până la urmă, eu mă gândesc că, de exemplu, prin articolele tale, prin ochii tăi, mi-am făcut și o idee despre expoziții unicat de modă, despre concepte de bază în lumea modei, pentru că până la urmă, exact cum înveți și despre, nu știu, un Leonardo da Vinci, despre un Monet, despre, până la urmă și oamenii acei creatori de modă care au făcut istorie. Da, e o chestie de cultură generală. Este o chestie de cultură generală și eu aș recomanda ca oricine pleacă din România și se duce în Franța, acolo nici nu este nevoie. Te duci la oricare dintre muzeu și vei vedea această obsesie pentru această cultură a imaginii și implicit a modei care ține de imagine. Vei vedea că există o preocupare care la noi nu există. Există muzee ale modei. Moda a intrat în muzee. Orice piesă vestimentară te poți uita la ea ca la un tablou și acum, sigur, aduc în discuție recenta expoziție văzută de mine la Paris cu Dolce și Gabbana. Mă pregătesc eroic să plec la o altă expoziție la Moulin, unde este o retrospectivă Christian Lacroix cu toate costumele de teatru create de el, mă rog, o mare parte. Deci nu există, și era foarte multă lume la Paris, deci lumea are această apetență pentru a vedea modă. Și deja dincolo s-a ajuns la nivelul la care o creație de modă este pusă pe același palier cu opera artistică și eu mă bucur de treaba asta. Adevărul este că eu ce am văzut din postările tale și... Da. Corina era nimic pe lângă să fii în proximitate, să fii lângă ele și să-ți dai seama că toate acele creații erau, într-adevăr, mâini de artizani, orchestrate de o minte, de niște minți, că vorbim despre acest duo, care au putut să facă din veșmânt ceva care ține de cu tot o altă zonă, aceasta a portabilității și a comodității și a blugilor de zi cu zi și a funcționalității, da. Poate să-mi indice mie modul în care cineva alege hainele, le combină, le pune pe el, nivelul lui de evoluție ca om, ca spirit? Eu cred că vestimentația și hainele pe care le alegem vorbesc foarte mult despre sufletul nostru. Am găsit undeva, era un citat, nu mi-amintesc exact unde l-am găsit, corpul este învelișul sufletului, da? Și atunci învelișul învelișului sufletului nu contează. Mi se pare că contează foarte mult. Este exact aceeași stimă, respect de sine pe care îl ofer corpului și implicit sufletului. Și chestia de plăcut, de iubit, de a arăta frumos, mi se pare că merge extraordinar de bine, adică este consonantă exact cu ceea ce își dorește sufletul. Acum, sigur că sufletul unora poate să nu vrea să arate bine, poate să vrea să fie urât sau cool sau... Acum există tot felul de categorii estetice, altele decât erau în vremurile clasice, unde
există și un fel de estetică a urâtului pe care o adoptă generația Z, de exemplu. Dar una peste alta, eu cred că modul cum îți alegi vestimentația, cum alegi să te îmbraci, apropo de, acum sar de la una la alta, hainele de sărbătoare pe care le aveau românii, și nu doar românii, că le avea orice popor, mă refer la oamenii simpli de la țară. Existau hainele de duminică și existau hainele de zi cu zi. Și atunci haina de zi cu zi, haina pe care o freci, pe care o freci la coate, pe șantier, indiferent unde muncești, este o poveste, și haina de duminică este cu tot o altă poveste. Ei, eu nu fac referire la hainele de zi cu zi, fac referire la hainele de duminică. Pentru că, în mod normal, duminica fiind ziua din săptămână în care noi ne odihnim, dacă ieșim undeva, este o sărbătoare, că și așa ne apropiem de sărbătoarea Paștilor, nu are cum să fie întâmplător ce pui pe tine, n-are cum să fie întâmplător ce pui pe tine când te duci la un spectacol de operă, când te duci la un spectacol de teatru. Pe vremuri erau niște coduri care reglau, acum lumea se îmbracă. A fost discuția aceea, pentru că știu că Opera Națională parcă a avut pe pagina respectivă o polemică de genul ăsta, cum ne îmbrăcăm la operă, pentru că de foarte multe ori, multe dintre persoane au venit în blugi sau... nu numai în blugi, ci în ținute chiar, cum să spun, blugii aceia rupți, deteriorați. Da, e o formă de a da respect și oamenilor care performează pentru tine într-un spectacol. Adică eu nu cred că suntem vetustă dacă pretindem că trebuie să te îmbraci. De ce să mă feresc să nu spun elegant? Eleganța este o noțiune cu care foarte puțină lume în ziua de astăzi mai simpatizează. Ce e aia să fie elegant? Păi ești babon, ești bătrân, ce e aia eleganță? Eleganța este un concept care nu ține de vestimentație, ține și de o atitudine personală. Asta voiam să spun, pentru că o ținută elegantă deja îți impune și un anumit tip de comportament. Da? Eu nu pot să mă îmbrac la costum și cu cravată și să spui pe jos, de exemplu. Exact. Sau să vorbesc ca la ușa cortului. Bine, se poate, avem contraste. Da. Dar teoretic, în momentul în care ești așa, ai o reținere totuși, sau mediul în care te duci îmbrăcat așa deja te taxează. Da, absolut. Absolut. Și atunci, de-aia spun că nu, normal că, cum să spun, dacă tu ai un suflet, să zic, tormentat, chinuit, cu traume, cu probleme existențiale, sau ești sărac, că există multiple situații, atunci probabil vestimentația nu o să conteze foarte mult pentru tine. Da, dar cred că foarte multe persoane care chiar nu au posibilități financiare sunt foarte atente în momentul în care merg la un eveniment, de unde au, de unde nu au, folosesc ce au mai bun sau chiar împrumută de la cineva, tocmai ca să fie în atmosfera respectivă. Îmi amintesc că bunica îmi povestea când eram mai mică și am păstrat în memorie povestea educatoare de la grădiniță a mamei, care era o doamnă foarte săracă, și bunica îmi spunea așa cumva cu o emfază, avea o singură rochie și în fiecare zi și-o spăla și și-o călca și a doua zi era ca scoasă din cutie. Da. Este și un instrument de autocunoaștere, vestimentația. Pot să mă cunosc. Este un mod de a-mi da seama cine sunt, ce vreau, ce-mi place și ce am de lucru cu mine. Da, este absolut. Este. Iarăși fac referire la persoana mea, pentru că sigur, aș putea să dau exemple și din activitatea mea, dar cel mai simplu, întotdeauna tu îți ești cel mai aproape și atunci, exemplu cel mai firesc, i-am zis de foarte multe ori că dacă fiecare ar sta cu sinceritate în fața oglinzii, să se uite și să se vadă exact așa cum este, și să știe ce vine bine și ce nu-i vine bine, adică tu poți să faci încercări ca într-un fel de joc de ăla digital, cum avea fiica mea când era mică, avea o figură și muta hainele. Și noi ne dădeam seama dacă merge. Exact la fel ar trebui să facem și cu noi înșine.
te pui în fața oglinzii și uite, eu n-am purtat niciodată și nu o să port niciodată fuste ample, pentru că nu-mi vin bine, nu-i genul care să mă avantajeze pe mine, la conformația mea. Și lucrurile astea tu le înveți pe parcurs, le afli despre tine. Am o prietenă care, de exemplu, ea nu suportă culorile, nu suportă imprimeurile, nu-i plac decât tonurile unii. De ce? Nu știu, dar ea a aflat chestia asta despre ea și atunci, indiferent cât de atrăgătoare ar fi o piesă, chiar dacă creată sau de un mare designer, ea nu va cumpăra niciodată. Poate că este o fire mai austeră, poate că nu se simtă confortabil cu culori, cu imprimeuri, cu jocuri, cu grafisme. Deci acestea sunt lucruri pe care tu le afli despre tine în momentul când ești foarte sincer. Există și categoria de persoane care sunt fascinate de vestimentație, de orice fel de vestimentație, de orice fel de model, de orice fel de textură, de orice fel de creație și fac un amalgam pe propria lor persoană și atunci la un moment dat se trezesc confuze. Am avut și situația asta, păi am și de aia, mi-am luat-o de acolo, am făcut-o, dar zice, niciodată n-am cum să asorteze. Da, pentru că trebuie să te oprești. Eu aș zice că cel mai important este să ai niște capsule, așa se numesc, niște capsule, cu niște lucruri, cu niște piese de bază, care te scot din încurcătură în orice situație. Uite că ajungem la următoarea întrebare pe care voiam să ți-o pun. Să ne dai câteva sfaturi stilistice, valabile indiferent de capriciile și de schimbările modei. Da, care sunt acele piese cu care mergem la sigur când nu știm ce să îmbrăcăm, ce să... Dacă orice femeie are o cămașă albă sau mai multe, un pantalon negru, un trench de ăla clasic, o rochie neagră, niște bijuterii clasice, niște perle, un blug de bună calitate, un jeans de bună calitate, o pereche de pantofi roșii pe care îi poți purta la o rochie neagră. Deci există o zonă de piese, de itemuri de astea vestimentare care te vor scoate un cardigan, combinația aia de twin set, cardigan cu o bluză din tricot, cu o fustă conică. Fusta conică este o invenție extraordinară, pencil skirt-ul, care avantajează foarte multe tipuri de conformații. Nu contează că ești slabă sau mai plină. Deci, un tip de rochie, să zic, fluidă, care îmbracă orice corp feminin. Deci există câteva piese care nu au moarte. Sigur că de la acest număr, zic, finit de piese, de acolo încolo depinde de abilitatea ta, de modul cum ajungi să te cunoști și treaba asta nu o realizezi foarte devreme. N-ai cum să o realizezi când ești foarte tânăr și ești foarte permeabil la tot ce vine din exterior, la tot ce este trendy, pentru că tineretul în general se poartă aia sau nu se poartă. Trebuie să am pantaloni de aia largi, că acum se poartă. Nu contează că se poartă. Dacă tu ești o fată care are șoldurile generoase, nu o să-ți vină bine o pereche de pantaloni largi de aia, cum se poartă acum, ai văzut tu de aia așa. Și care mătură și tot trotuarul. Nu-ți vine bine pentru că tu va trebui să operezi o corectare a conformației tale. Deci eu nu sunt adepta tendințelor. N-am fost niciodată și nu m-am îmbrăcat niciodată neapărat ca să fiu la modă. Și nici nu este cazul, pentru că moda este ceva foarte fluctuant și foarte schimbător și la ora actuală, dacă deschizi orice revistă de modă, vei putea vedea la diferitele și enorm de multele case de modă și branduri celebre, vei putea să vezi o infinitate de propuneri și cu siguranță vei găsi ceva care să ți se potrivească și care să nu pară neapărat că e ultimul răgnet al modei. Da, uite, țin minte că ai spus apropo de Franța, țin minte că într-o zonă unde erau foarte multe centre comerciale, firme de pret-a-porter, dar firme cu o anumită ținută, aveau în vitrine manechine cu ținute deja făcute, da, de un stilist și tu te duceai și doar îți luai pe mărimea ta, spuneai vreau ținuta respectivă. Combinația. Da, combinația respectivă. Și îți dai capul
cum să le combin, ce să iau, cât să iau și Da, era o rețetă, erau niște module care funcționau și atunci automat tu nu mai trebuia să-ți bați capul, dar și acolo apare o treabă, că tu poți să iei, să spun toată rețeta de pe manechin și s-ar putea, când ajungi în fața oglinzii, să constați că nu ți se potrivește neapărat, cumva. Deci există factorul imprevizibil întotdeauna. Da, de aceea le și probezi. Care sunt trendurile în ascensiune? Apropo de trendul. Nu știu ce să spun. Din punct de vedere vestimentar, adică ce se poartă, care este... Da, e ceva care, eu știu, se schimbă în mod vizibil sau... Corina, dacă eu îți dau un Vogue colecții de acum 10 ani și un Vogue de anul acesta din 2025, primăvară-vară, o să poți să faci cam imaginea cu sesizează diferențele, știi? Deci, sigur există, de exemplu, hai să facem o comparație între pantalonii, că tot vorbeam de pantalonii ăștia largi, în mod teoretic nu mai porți pantalonii gen capri, pantalonii mulați pe picior, deci mai puțin. Adică există niște articole care pleacă și vin și există într-adevăr un fel de ciclicitate a unor anumite articole, dar la ora actuală, dacă persoana respectivă are atitudinea potrivită, ea va putea să poarte și pantalonul care nu e la modă și să îl introducă în vestimentație combinând un articol din cele care sunt la modă. Într-adevăr, noi suntem acum într-o zonă, dacă tot ar fi să precizez o direcție, suntem undeva în zona anilor 80, cu sacourile astea mari, oversized, în general vestimentația la ora actuală este foarte oversize, sacouri, mantouri, nu mai există liniile acelea ajustate pe corp prin pense, paltoanele, pardesiele sunt legate cu cordoane, au volum foarte mare, au umerii căzuți, sunt tăriți, padding și pantalonii largi. Deci este cumva o zonă care se potrivește și bărbaților și femeilor. Deci diferența între sexe prin intermediul vestimentației a fost ștearsă, este extrem de blurată, apropo de niște trenduri în ascensiune și văd că de ceva sezoane se tot păstrează. Dar există că m-ai întrebat asta, vreau să spun, ne ducem într-o zonă de a accentua din nou frumusețea prin vestimentație, pentru că multe sezoane, probabil după pandemie, a fost un vibe de ăsta de ținute urâte, care probabil că și designerii sunt influențați, adică nu probabil, sigur sunt influențați de ceea ce se întâmplă în jur și a fost un fel de avalanșă de colecții urâte la propriu. Eu atunci am scris, am și vorbit la Radio Cluj despre asta. Acum, de anul acesta, a început un fel de reviriment al zonei de feminitate și de lucruri prețioase, de culoare, de texturi, de materiale prețioase, foarte multe glamuroase, așa. Cam acolo suntem. Deci ne ducem și într-o zonă de, cum să zic așa, de adorare a femeii, așa cum era în cărțile vechi, să zic așa. Foarte interesant, pentru că ceea ce îmi spui tu îmi confirmă niște, să zic, impropriu spus previziuni, dar am lucrat un pic pe trecerea lui Neptun în Berbec, care este un eveniment epocal pe care îl trăim, pentru că se întâmplă o dată la 165 de ani și nu l-am mai prins, nici nu să-l mai prindem în această viață și am făcut, apropo de energia care se schimbă, și despre această dizolvare pe care o aduce Neptun la granițele dintre sexe. Și ceea ce îmi spui tu ca modă, țăpăirmă de cel ce a aruncat eu atunci când am ascultat, m-am și gândit la treaba asta când am ascultat analiza ta cu Neptun în Berbec. M-am și gândit la treaba asta, da. Și este prezentă deja de ceva sezoane bune. Da, este interesant. Care sunt proiectele tale de viitor, Călina? Colecții viitoare? O să am o colecție la începutul lunii iulie pe care o voi prezenta la Cluj într-un cadru cu mai mulți colegi designer. Va fi colecția de mătăsuri naturale despre care povesteam, la geometrică. Niște mătăsuri foarte frumoase.
aduse din India, așa, și mai am un proiect, într-un fel pot să spun, am calitatea de curator în cadrul unei expoziții la Muzeul Etnografic al Transilvaniei, despre care nu vă devoalez deocamdată prea multe, pentru că abia cred că au făcut ei comunicatul oficial și o ținem așa, dar va fi ceva foarte interesant și ceva foarte inedit anul acesta. Pe urmă, mai am proiectul cu Ethno Queen, la care lucrez deja din 2019 și suntem în 2025, unde reușesc să fac o piesă cam în 3-4 luni, cam așa. Da, adevărul este că sunt prețioase acelea. Da, și cu care la un moment dat, când voi reuși să fac totuși 10 piese, doresc să fac o expoziție. Și o să fim acolo. Da, să vedem unde o fac, încă nu știu. La câtă muncă este pe ele, vreau să fie ceva, cum să spun, să fie puse în valoare așa cum merită. Chiar merită. Da, atât că eu n-am artizanii lui Dolce & Gabbana, am doar mâna mea. Atât. Dar și mâinile tale fac lucruri. Fac, apropo de Zodi și de Tauro, are zona asta de manualitate și cumva tot pe bunica o pomenesc, îmi spunea, crescându-mă și așa, și când am ajuns mare și ea era deja în vârstă, eu eram la mașina de cusut și dădeam acolo și ieșea câte ceva și bunica stătea și zicea, mie nu vine să cred că tu faci așa ceva. Ba da, mie îmi vine să cred, pentru că ce am pe mine este cusut manual de tine și este o piesă unicat de care sunt foarte mândră. Cei care doriți să apelați la serviciile Călinei și care vreți să-i urmăriți activitatea, să participați la expozițiile ei, să citiți blogul și să ascultați emisiunile, veți găsi în descrierea emisiunii link-urile către profilele ei de social media, link-urile către blogul Călinei și toate datele de contact. Călina, eu îți mulțumesc foarte mult pentru prezență și înainte să închei, vreau să mulțumesc și celor care au contribuit la desfășurarea acestui podcast. Să mulțumesc colegului meu Ciprian Mitran, care ne-a asigurat make-up-ul amândurora și ale cărui date de contact le veți găsi la fel în descrierea emisiunii, și restaurantului Waterloo Tavern, care ne-a găzduit pentru filmarea acestui episod și este sponsorul acestei ediții. Și trebuie să vă spun că în curând va deschide o nouă locație foarte frumoasă numită Liege Brasserie pe data de 25 aprilie, pe care o veți putea vizita pe strada Constantin Mile numărul 18. Mulțumim tuturor și vă așteptăm la un episod următor cu aceiași oameni frumoși și pasionați de ceea ce fac. La revedere!